Avem 6 piese, fiecare piesă este numerotată. Ca să asamblăm cutia cu parlament, nu avem nevoie de lipici, pentru că are un sistem special de asamblare cu niște urechiușe care se îmbină și rămâne așa îmbinată. Pentru asta vom avea nevoie de o foarfecă ca să nu rupem urechiușele. Luăm piesa cu numărul 1. Numerele este bine să fie pe interior. După care piesa cu numărul 2. Și iată, vedeți, fiecare piesă are niște găuri în care o să intre urechile astea. Sunt unele fixe și altele care se mișcă. Asta nu trebuie forțate tare că pot să se rupă. Așa. Fixăm prima ureche și pe cea de-a doua fie cu degetele, fie cu foarfeca. Nu forțăm tare. O să avem nevoie de puțină răbdare. Așa. Fixăm. Ele stau întinse. La un moment dat se aude un click și ele revin la locul lor și le vedem prinse pe partea asta. Așa am fixat primele două piese. Urmează 3 și 4. Sunt lateralele. Aceste găuri trebuie să fie în afara cutiei, pentru că aici o să punem capacul. Am 3. Așa. Aranjăm. Iată, aici merge și cu degetul. S-a fixat. Partea de sus putem cu foarfeca să așa, am aranjat-o și o împingem până auzim click-ul. Așa am fixat două piese și urmează cea de-a patra. Găurile astea două trebuie să fie pe aceeași latură. Așa, s-a auzit click-ul. Și acum ultima urechiușă. Este și aici. Perfect. Urmează piesa cu numărul 5 și asta e fațada Parlamentului. Și putem să începem de aici. Să vedem unde este comod. Așa, s-a fixat.
fixat-o și aici. Asta e cea mai complicată piesă, dar s-a fixat. Am auzit și clicul și la final fixăm piesa de capac. Împingem aici puțin. Ea putea fi fixată înaintea fațadei. Da. Și asta este cutia.